Aho, aho, cicliști și frați, stați puțin, nu pedalați, lângă noi vă alătura și cuvântul ne ascultați. Mâine anul aproape trece și pe noi ne lasă rece, dar nu suntem friguroși, mai degrabă furioși. De ce, poate vă întrebați? Răbdare și o să aflați. Ia mai mânați, mai flăcăi și sunați din zurgălăi. Hei, hei! Anul ăsta am încercat să îndreptăm mare păcat, să avem piste occidentale, nu duși galbene pe trotuare. Am făcut petiții multe, dar ciuciu răspunsuri culte. Am cerut la primărie fapte, nu vorbărie. În schimb am fost ignorați de Oprescu și angajați, dar noi nu ne-am lăsat, ceva tot am mișcat. Ia mai mânați, mai flăcăi și sunați din zurgălăi. Hei, hei! Brigada rutieră fu pe trotuare și văzu ce trebuia să vadă de lumi bune și să aleagă care piste desenate trebuie desființate. Toate pistele părâte de toți cicliștii urâte au fost desființate iute. Păcat că erau de mult știute. Și așa noi am prins tupeu, ne cerem dreptul mereu. Ia mai mânați, mai flăcăi și sunați din zurgălăi. Hei, hei! Cu actele polițienești ne gândeam că în București se poate face dreptate și putem afla o parte din cele ascunse bine de o madamă pusă bine. Stimată Alina Roman, va mai trece încă un an până să aflăm odată o persoană vinovată? Care om din ASB a semnat recepțiile? Mânați, măi! Și vă cerem la o adică să nu mai lăsați pe Dincă să spună prostii cu carul, că nu o să-i mai tracă amarul. Cine n-ai mai pomenit copaci care cresc subit? Mânați, mă! Mai aveam niște speranțe îndreptate spre finanțe, că se autosesizează, Curtea de Conturi lucrează, dar nimic până acum, nu ne-am bucurat nici cum. Nimeni n-a identificat funcționarii ce-au furat. Despre Consiliul General, ce să mai spunem? E în zadar. Refuză să ne primească în ședință orășenească. De ce, domnule, atâtea ură și metode de cenzură? Ați uitat cumva pe loc? Noi v-am investit prin vot! Mânați, mă! Cam atât am avut de spus. Dar noi ne-am bucurat nespus dacă am primit înapoi răspunsuri în pas vioi. Nu ținem să fie în versuri, dar să înceapă de mersuri. La anul când vom veni, sperăm că nu vom găsi aceeași incompetență cu sictir și indolență. Poate nu mai fi dușmani la anul și la mulți ani! Mânați, mă!